Întunericul, gros ca goașa, s-a vărsat pe o foaie albă de hârtie. A inundat totul, fără a lăsa niciun gol, împiedicându-vă să respirați. În acest întuneric, însă, nu e deloc înfricoșător. Dar un sentiment ciudat și dureros de anxietate învăluie și umple sufletul. Nina a înaintat prin atingere, apucând golul cu mâna. Fiecare pas orb a fost dificil pentru ea. Mamă! Mamă! A auzit ea plângând. O auzise înainte, vocea îi era familiară. Nina știa că o rază de lumină va străluci în întuneric. Acum, foarte curând, trebuie doar să așteptăm puțin. Unde ești? Unde te-ai dus? Se gândi femeia, mișcându-se în masa de aer negru fără speranță. Mamă, sunt aici! Găsește-mă! A strigat și a strigat Nina. Fata! Te voi găsi, te voi găsi, auzi? Șopti Nina și se îndreptă înainte, fără să vadă nimic în fața ei. Și dintr-o dată un snob ascuțit de fân a luminat un cerc, în centrul căruia stătea o fată cu părul lung și curgător. A plâns și și-a întins mâinile către Nina. Vin la tine, voi fi în curând, a șoptit femeia. Încă câțiva pași și se apleca să o ridice pe fată și să o scoată din cercul puternic luminat. Dar întunericul se apropie, ca și cum ar respinge. Nelăsându-le să meargă la copilul care strigă după ajutor, se lipește de mâini, împiedicând mișcarea. Vin, nu pleca nicăieri. Auzi? Așteaptă-mă! Șopti Nina, luptându-se cu forța irezistibilă a întunericului. Mamă, sunt aici! A strigat fata. Vin, cu siguranță voi ajunge la tine. Nina a deschis ochii și și-a simțit cămașa de noapte udă de transpirație rece. O lumină de noapte ardea în colț, a cărei lumină slabă cădea pe perete. Este din nou un coșmar? Sau ce? Mormăi Boris. Dormi deja. Nu mai mormăi. Trebuie să mă trezesc de vreme. Soțul meu s-a rostogolit pe cealaltă parte și a sfărăit, trăgând pătura peste el. Nina a încercat să respire mai uniform. I-a auzit inima bătând sălbatic. Femeia a dat la o parte pătura, s-a dat jos din pat punându-și picioarele în papuci, a călcat în bucătărie, închizând ușa dormitorului pentru a nu-și trezi soțul. Ceasul de pe peretele de deasupra mesei arăta 5 dimineața. Nina a turnat apă într-un pahar, a băut, s-a așezat pe un scaun, încercând să se calmeze. În ultimele 6 luni, ea a avut în mod constant același vis. Nu în fiecare seară, desigur, dar uneori se repetă, privând-o pe Nina de pace, supărând-o. O fată în haine albe stă într-o cameră goală și plânge, își cheamă mama, își întinde mâinile, căutând sprijin și protecție. Femeia nu înțelegea de ce Nina începea să viseze la ea și cine era această fată, dar simțea că copilul era foarte rău, că suferă și, poate, avea probleme. După acest vis, Nina nu și-a găsit un loc peste tot. Chiar și acum, stând în bucătărie, și-a dat seama că nu are rost să meargă la culcare. Într-o oră, soțul și fiica mea se vor ridica, vor începe să se pregătească pentru muncă și școală. Trebuie să punem ceainicul, se gândi Nina, a rămas brânză de vaci în frigider. Femeia a decis să gătească cese caches la micul dejun. Punând masa într-un castron adânc, a scos ouă și zahăr, o sticlă de unci lapte condensat. Sonia iubește cese cachesurile cu lapte condensat, iar Boris le preferă cu smântână sau gem. Ca pe un automat, Nina a frământat aluatul pentru cese caches, a pus tigaia pe aragaz. Când ușa din bucătărie s-a deschis, Boris a intrat în bucătărie cu picioarele goale. Este timpul să bei un sedativ, a remarcat el, uitând să-i ureze soției sale bună dimineața. Toată noaptea te învârți și mormăi ceva. Nu am dormit deloc astăzi. Îmi pare rău. Nu depinde de mine. Acesta este un vis, un coșmar. Din nou am visat o fată care striga după ajutor. Nina s-a plâns. Du-te la farmacie, poate te vor sfătui ceva. Și cum rămâne cu micul dejun? Prăjituri cu brânză. Răcoare. Apoi fă un duș. Sonia se trezește? Întrebă bărbatul, oprindu-se în pragul ușii. Are un ceas deșteptător, se va trezi singură. Nu uitați, fiica noastră este deja adultă și ea însăși trebuie să urmeze regimul zilnic. Nina a răspuns și s-a uitat la ceas. Dacă fiica nu se trezește în 5 minute, va trebui să mergi să o trezești pe fată. Cu siguranță, ieri am stat din nou în rețele jumătate de noapte. Iar cuvintele mamei ei nu sunt un decret pentru ea. Sonia se consideră adultă.
Chiar astăzi împlinește 14 ani. El va merge să solicite un pașaport. Mamă, ce miroase atât de bine! Sonia a intrat în bucătărie în pijamale, uitându-se la ce avea mama ei pe aragaz. La mulți ani, fiică! Nina a îmbrățișat-o pe fată și a sărutat-o ușor, trecând mâna sub părul ei lung și blond deschis. Ai devenit destul de mare acum. Mulțumesc, mamă! Gătești prăjituri cu brânză? Mememe! Cât de mult îmi plac prăjiturile cu brânză! A spus Sonia cu încântare și întinsă, încercând să se trezească cât mai repede posibil. Tata va ieși din baie, te va pune în ordine și se va așeza la masă, i-a spus Nina fiicei sale. Bine, oftă Sonia. Nina a plecat la muncă la 9, cu o oră mai târziu decât soțul și fiica ei. Prin urmare, am încercat întotdeauna să hrănesc gospodăria cât mai gustoasă posibil în zile și, de asemenea, să colectez o gustare pentru Boris în recipient. Sandvișuri, salată de legume. De asemenea, luam prânzul pentru a lucra pentru mine. Avea o cameră separată pentru a mânca în MFC. Puteți încălzi mâncarea în cuptorul cu microunde și puteți face ceai. Și, în ultimă instanță, era o cafenea după colț, unde găteau bine și nu creșteau prețurile. Când întreaga familie s-a adunat la micul dejun, Nina și-a amintit. Mergem la 6. Va veni mama ta? Se întoarse către Boris. Am promis. Înghițind prăjiturile cu brânză cu plăcere, soțul a răspuns. Sonia, nici nu întârzia. Direct acasă de la școală, i-a spus Nina fiicei sale. Ai grijă, mamă. Voi fi la timp. Este ziua mea. Și ce îmi vei da? Fata a râs. Aveți răbdare. Va fi o surpriză. A zâmbit Nina, de aceea există o astfel de nedreptate? Ziua de naștere dimineața și cadourile seara. M-am născut dimineața, nu-i așa? Foarte, foarte devreme dimineața. Era încă întuneric afară și ai venit deja pe lume. Nina nu-și amintea bine nașterea, dar își amintea perfect momentul în care fiica ei a fost dată în brațe, adusă în salonul unde femeia a fost adusă după naștere. Cât de mică era, ca o crisalidă. Inima tinerei mame era plină de iubire, ca un vas gol până la refuz. Și când Nina și-a pus fiica la ea și și-a înfășurat cu lăcomie buzele plinuțe în jurul sânilor, femeia și-a dat seama că ea și Sonia erau una pentru totdeauna. Boris nu a fost mai puțin fericit de nașterea fiicei sale. Când bărbatul și-a adus soția și fiica de la spital, nu a putut să o părăsească mult timp. Totul se uita la fața ei. Degete mici, ușoare, ca puful, fire de păr aerisite pe cap. Și doar soacra, ca întotdeauna, a fost nemulțumită. Nu pot înțelege cu cine arată. Femeia s-a aplecat peste nepoata ei, examinându-i trăsăturile feței. Cu siguranță nu pe Boris. Ochi albaștri, păr blond. Amândoi sunteți întunecați. Schimbarea copiilor, Aleftina Sergeevna. Și culoarea ochilor. Deci este albastru pentru toți bebelușii. Nedevăr. Boris s-a născut cu ochi căprui închis. Poate pe umerii mamei lui Boris. Când va crește puțin, va fi clar cu cine arată. Nina și-a calmat soacra. Să așteptăm și să vedem, a murmurat femeia atunci. Bunica o adora pe Sonia. Dar ea credea că fiul și Nora au răsfățat-o prea mult pe fată și i-au permis multe. Și Nina a rămas pe poziție pentru ca copilul să crească fără complexe, să fie încrezător în sine. Trebuie să-i oferi libertate de alegere. Cât de repede au crescut ea și fetele Boris. Cât de repede a zburat timpul. S-ar părea că până de curând au dus-o la grădiniță, iar apoi toți trei au mers la prima adunare solemnă a școlii. Sonia a fost foarte emoționantă într-o rochie de școală cu un șorț alb și un buchet de flori în mâini. Nina a urmat chiar și când fiica ei a fost prima care a ridicat mâna la o întrebare a profesoarei. Și acum a crescut, a devenit independentă, a început să se pregătească pentru OGE și este, de asemenea, extrem de pasionată de rețelele sociale. Sonia vrea să devină o personalitate media, are chiar și propriul blog. Deci, nimic special, ceva de genul unui jurnal în care își împărtășește cunoștințele, emoțiile, interesele nu cu paginile unui caiet, ci cu abonați reali. Nina și Boris și-au crescut întotdeauna fiica în spiritul democrației controlate. Aproape niciodată nu s-au opus hobby-urilor ei, au sprijinit-o întotdeauna în diverse eforturi, dar nu au lăsat activitățile fiicei lor să scape din vedere. Părinții nu au aranjat controlul total și nu a fost necesar. Sonia și-a împărtășit de bunăvoie aventurile și interesele de fetiță cu părinții ei,
în special cu mama ei. Nina era mândră de fiica ei. Sonia a crescut cu vremurile. Modern, îndrăzneț, puțin îndrăzneț, ca mulți adolescenții, dar cu moderație, fără grosolănie și excese. Fata urma moda tinereții, îi plăcea să se îmbrace la modă. Nu erau bani uriași în familie. Dar Nina și Boris au încercat să asculte cererile fiicei lor dacă dorea haine noi sau vreun accesoriu la modă. Așa că, pentru această zi de naștere, ca cadou pentru fată, au cumpărat un hanorac la modă și, de asemenea, Adidas. Când Sonia i-a arătat mamei ce fel de Adidas își dorea, ochii Ninei i-au apărut mai întâi pe frunte. Erau foarte scumpe. Dar, după ce s-a consultat cu soțul ei, a decis că ziua ei de naștere este chiar sărbătoarea în care ar putea cheltui bani. Seara, oaspeții se adunau la masă. Soacra mea a sosit. Aleftina Sergeevna era un oaspete rar în casa lor. Avea propria ei viață destul de activă, dar nu putea rata ziua de naștere a singurei sale nepoate. Femeia este ciudată, dar a fost întotdeauna destul de rece cu Nene, crezând că nu este cea mai demnă candidată pentru fiul ei. Nina însăși nu simțea prea multă dragoste pentru soacra ei, dar a încercat să arate respect și să aibă tact. Și de data aceasta, când soacra a intrat în sufragerie și s-a uitat în jur cu o privire severă la masa pe care nora ei a pus-o cu ocazia zilei de naștere a fiicei sale, Leftina Sergeevna și-a strâns buzele, aruncând o privire nemulțumită. Aș fi putut rezerva o masă într-o cafenea cu o astfel de ocazie. La urma urmei, aceasta nu este o zi de naștere obișnuită, ci 14 ani. Gândiți-vă că Sonia va primi un pașaport în orice zi. E mai confortabil acasă, Leftina Sergeevna, răspunse Nina, verificând dacă uitase ceva. Și nu avem bani în plus pentru a merge la cafenele. Desigur, de unde le vei lua? Este timpul să vă schimbați locul de muncă. Cât câștigi în MFC? Para? Dacă nu ar fi fost Boris, ar fi murit deja de foame. Haide, Aleftina Sergeevna. Câștig normal, ca toți ceilalți. Poate, umerii Ninei. Dar Boris nu s-a descurcat bine în ultima vreme. Au fost puține ordine. Așa este, Mala, spun de mult timp că trebuie să se extindă. Este un constructor excelent și se ocupă cu reparații de apartamente. Și putea construi dahas, case, facilități comerciale. Nu are nici echipament, nici muncitori pentru asta. Acesta este un nivel complet diferit. Și nu este atât de simplu, a argumentat Nora cu Aleftina Sergeevna. Și avem suficienți bani. Despre ce este cearta? Întrebă Boris, zâmbind, intrând în sufragerie. Eu zic că trebuie să creșteți, să treceți la comenzi mai mari și să nu atârnați tapet în apartamente și să nu așezați plăci. Nu începe, mamă, îmi voi da seama singur. Și unde este fiica noastră prețioasă? Bărbatul a răspuns. E pe cale să vină. Nina se uită la ceasul atârnat pe perete. Și Vera este și ea întârziată. Vera, sora Ninei, a fost complet opusul ei. S-a căsătorit de 3 ori și a divorțat de 3 ori. Mi-am schimbat adesea locul de muncă, pentru că au existat întotdeauna motive pentru asta. Dar Vera era o optimistă incorrigibilă și credea că cei mai buni ani ai ei erau încă în față. Deși fata are deja 35 de ani. În ciuda faptului că Vera era mai tânără decât Nina și viața ei nu mergea bine, ea a încercat să o învețe pe sora ei înțelepciunea de fiecare dată, subliniind că își irosește greșit cei mai buni ani. În cele din urmă, toată lumea s-a adunat. Ultima care a sosit a fost fata de ziua de naștere cu prietena și colega ei de clasă Stiopca. Sonia aștepta cu nerăbdare cadourile, iar când tatăl și mama ei i-au prezentat 2 pungi strălucitoare de haine noi, a răsucit-o pe Mina nemulțumită. Nu-ți place? Tu însuți ai spus că vrei exact acest hanorac și astfel de Adidas, și-a întrebat Nina fiica surprinsă. Așa că ți-am spus despre asta acum 6 luni. Mamă, nu mai sunt relevante. Oftă Sonia. Poartă-le și bucură-te, a spus Boris, punându-și o salată în farfurie. Am sperat că ți-ar plăcea cadoul nostru cu mama ta. Trebuie să fii recunoscător. Unii copii pot visa doar la Adidas pentru 10.000 de ruble. Îmi place. Mulțumesc. Fata a pus pungile deoparte. Și nici bunica nu te-a lăsat fără un cadou. Aleftina Sergeevna și-a luat geanta în mâini și a scos un plic cadou frumos. Asta este de la mine. Sonia s-a uitat în plic și, văzând 2 bancnote de 5.000 de ruble, și-a îmbrățișat fericită bunica. Și Nina a observat cu tristețe că fiica ei era fericită cu banii,
care aveau să fie cheltuiți rapid mai mult decât cu dragoste în hainele alese. Cumpără-ți ceea ce vrei. Spre deosebire de părinții tăi, nu aș îndrăzni să impun un cadou unei fete atât de adulte pe gustul meu, a spus Leftina Sergeevna cu bunăvoință. Mulțumesc, bunicuță! Sonia și-a plesnit bunica pe obraz și a pus plicul cu banii în rucsac. Ești cea mai minunată și mai tare. Și cadoul meu va veni mai târziu, a spus Vera. Nina s-a uitat atent la sora ei. Ești din nou fără serviciu? Și cu cât timp în urmă? A întrebat ea, ghicind de ce sora ei a venit la ziua de naștere a nepoatei sale fără un cadou. O săptămână este deja în căutare activă. Ce pot face dacă angajatorii nu apreciază deloc angajații promițători și creativi? În general, mi se pare că m-am născut la momentul nepotrivit. Aș vrea să privesc 100 de ani în viitor. Încercând să pară lipsită de griji, a răspuns Vera. Nina doar a clătinat din cap. Până la vârsta de 35 de ani, era timpul ca sora ei să se stabilească, să-și întemeieze o familie și un copil și să-și găsească un loc de muncă stabil, dar tu era tot timpul, aruncând-o dintr-o extremă în alta. Nu avea timp să lucreze cu tot felul de oameni. A fost atât conductor de tren, cât și secretară și chiar a încercat să devină manager de publicitate. Dar de fiecare dată când s-a dovedit că șefii au subestimat-o, salariul era o pisică, dar nu existau perspective. Mătușă Vera, încearcă să devii blogger, a sfătuit Sonia. Și prietena ei Stiopca a izbucnit în râs, imaginându-și cum va arăta. Chiar știi cum să faci asta, Sonia? Și cât câștigă bloggerii tăi? A întrebat Vera cu un link. Depinde. Unele sunt foarte bune. Ieri eu și Stiopa am postat un videoclip din vacanța de la școală, așa că am avut imediat mai mulți abonați. Aha, majoritatea părinților care au văzut videoclipul. Erau băieți din clasa a 5-a care se băteau, iar directoarea îi despărțea, a fost de acord prietena Soniei. Așa că un băiat a apucat-o de fustă cu dinții. Doamne, ce fel de comportament, mai ales la școală, a spus Leftina Sergeevna. Și tu, Sonia, după ce ai văzut o priveliște atât de scandaloasă, ai decis să o filmezi în fața camerei? Bineînțeles, a fost un gunoi complet. Bunicuță, a exclamat Sonia. O persoană manierată va încerca să-i calmeze și să-i separe pe băieții care luptă într-o astfel de situație. Îi va face de rușine, va spune că este nepotrivit să te comporți așa și că filmezi în fața camerei. Acest lucru este cel puțin revoltător, și-a exprimat opinia pensionară. Și cine ești? Ca mama și tata? Cine altcineva? Poate la mama, dar nu la tata, cu siguranță. Boris cu siguranță nu ar fi trecut pe lângă luptă, pentru că acești băieți ar fi putut să se omoare între ei. Copiii sunt atât de furioși și agresivi acum, a spus Leftina Sergeevna pe un ton de profesoară. Aș lua un exemplu de la tatăl meu. Chiar dacă nu arăți ca el. Nina oftă, ascultând remarcile soacrei sale. De la nașterea Soniei, Aliftina Sergeevna nu s-a privat de ocazia de a sublinia că fata nu seamănă deloc cu soțul ei. Acest lucru a fost neplăcut nu numai pentru Nina însăși, ci și pentru Boris. Așa că de data aceasta buna lui dispoziție a dispărut după cuvintele mamei sale. Mă duc să fumez, a spus bărbatul și, ridicându-se de la masă, a ieșit pe balcon. Și voi pune ceainicul pe ceainic, s-a agitat ea să schimbe subiectul neplăcut al Ninei. Am cumpărat o prăjitură atât de delicioasă într-o patiserie. A dispărut în ușă, iar Vera l-a urmat pe Boris. Luându-i o țigară din mâini, ea a prins bricheta. Boris ofta adânc, gândindu-se la ceva al lui. Nu fi atentă, a spus Vera calm, atinându-i umărul cu mâna. Soacrele găsesc întotdeauna greșeli la nurori. Este în sângele lor. Nu îi găsește greșeli. Aceasta este o piatră în grădina mea. De fiecare dată îmi reproșează că fiica mea nu seamănă cu mine. Sunt eu de vină pentru asta? Ei bine, ca să fiu sinceră, Sonia și Nina nu seamănă foarte mult. Îmi amintesc deja cum era sora mea în copilărie. A ridicat din umeri. Vera, și ești în același loc. Nu? De ce te entuziasmați? Copiii nu trebuie să semene deloc cu părinții lor. Ei sunt ca, cum este, individ. Asta este. Vera și-a întins mâinile. Calmează-te. Nu mă pot calma. Zilele trecute am avut un client, s-a semnat contractul pentru renovarea apartamentului. Așa că, în timp ce imprimam documentele, a văzut o fotografie pe biroul meu. Suntem acolo cu Nina și Sonia. Ea spune ce fiică minunată ai. Cu cine arată?
Amândoi sunteți închis la culoare, iar ea este blondă și cu ochi albaștri. Un Boris frustrat i-a spus Verei. Uneori mă uit la ea și mă gândesc că este complet diferită, ca și cum nu ar fi deloc fiica mea. Ești nebun? Tu și Nina sunteți împreună de atâția ani. Nu iubea pe nimeni în afară de tine. Ai fost primul ei bărbat. Prima și singura. E în regulă, Vera, e în regulă. Intelectual, înțeleg. Și ai... Bărbatul și-a lovit pieptul cu pumnul. Aici se găsește totul. Veveriță de la el. Vera a tras o țigară și s-a gândit. Și apoi, strâmbând cu ochii, s-a uitat la Boris. Atunci du-te și fă testul. Ce test? Pentru paternitate. Desigur, costă bani, dar dacă îi ai, înseamnă că vei plăti. Vera și-a stins țigara și era pe cale să plece, dar Boris a oprit-o. Nu se va simți jignită, Nina? Desigur, se va simți jignit. Desigur. Și? Boris nu a vrut să se certe cu soția sa din cauza îndoielilor sale. Ce și? Asigură-te că nu știe. Asta e tot. Și când ești convins că Sonia este fiica ta, te vei calma și vei uita de toate aceste prostii. Vera s-a dus la masă, unde Nina turna deja ceai. În centru era un tort frumos pe care îl cumpărase în drum spre casă de la serviciu, în care Sonia și Stiopca introduceau lumânări. 14 piese. Gândul de a verifica paternitatea cu un test ADN nu l-a lăsat pe Boris singur. După ce s-a gândit câteva zile, a decis să meargă la laborator. În drum spre clinică, bărbatul s-a convins că va face acest test doar pentru a se calma, pentru a se asigura că toate îndoielile sale, crescute pe baza cuvintelor mamei sale și ale altor persoane, nu au niciun fundament. Sonia și fiica lui și a Ninei. Și nu poate exista alt rezultat. Soția lui Boris nu a dat niciodată motive să se îndoiască de fidelitatea ei. Nina a fost o mamă iubitoare, o soție grijulie și a fost mereu în fața Boris. În viața lor, totul nu a fost întotdeauna ușor. În cele mai dificile momente, când bărbatul a rămas fără loc de muncă, Nina a fost cea care i-a susținut decizia de a-și începe propria afacere. Boris a fost un excelent constructor, finisor, iar soția sa credea că va reuși. Soțul ei a fost recunoscător pentru sprijinul ei. Nina l-a convins apoi că totul va funcționa. A așteptat cu răbdare ca Boris să aibă primii clienți și s-a bucurat când a semnat primul contract pentru renovarea unui apartament la cheie. Acum Boris are un venit stabil, deși nu cel mai mare. Desigur, voia mai mult, dar era mulțumit de ceea ce avea. 2 săptămâni mai târziu, Boris a primit un telefon de la clinică. Testele tale sunt gata, le poți ridica, a spus o voce feminină. Boris s-a simțit agitat și a avut o premoniție proastă. După ce a plecat de la serviciu, s-a grăbit la clinică, iar când asistenta i-a înmânat un plic alb sigilat, a fost chiar puțin confuz. Vrei să verifici rezultatul aici? A întrebat ea, observând confuzia bărbatului. Da, probabil. Boris a rupt marginea plicului și a scos o foaie de hârtie cu numere tipărite. Probabilitatea de paternitate este de 0. A citit-o în tăcere. Scuzați-mă, ce înseamnă asta? A întrebat-o pe asistentă, întinzând o bucată de hârtie. Cel puțin, că nu ești tatăl copilului, a răspuns ea, uitându-se la rezultate. Cum se face asta? Cum se poate așa ceva? Mormăi bărbatul, simțind un fior pe șira spinării. Ar fi bine să o întrebi pe mama. Fata, despre asta, a răspuns calm angajatul politicos al clinicii. Pentru restul zilei, Boris a rătăcit pe străzi, fără să îndrăznească să se întoarcă acasă și să-i arate rezultatele testului de paternitate. Ce nu s-a răzgândit în aceste 2 ore, că s-a plimbat fără țintă prin parc. Așezându-se pe bancă, și-a amintit frenetic întreaga lor viață de la nuntă. Când, în ce moment ar putea Nina să-l înșele? Cum a putut să-și ascundă atât de inteligent aventura cu un alt bărbat și de ce a decis să nască, știind că își înșală soțul? O mulțime de întrebări erau în mintea lui. Și nu a existat niciun răspuns la niciuna dintre ele. Boris nu a observat niciodată o atenție specială din partea soției sale față de alți bărbați. Nu exista așa ceva. Dar îndoielile cu privire la fidelitatea soției sale fuseseră deja semănate în sufletul său. Se părea că o viață de familie fericită și atât de calmă începea să se prăbușească în boabe, ca un castel construit pe nisip. Nina și-a întâlnit soțul într-o rochie de casă și un șorț de bucătărie. Femeia pregătea cina pentru sosirea lui Boris și a fiicei ei. Uite, uite, a spus soțul,
punând plicul cu testul de paternitate pe masă. Ce este? Nina l-a privit surprinsă. Citește-le și spune-mi cu cine m-ai înșelat. El a răspuns sec, iar femeia a simțit o notă metalică în vocea soțului ei. Nu te-am înșelat niciodată, Boris. Cum poți spune asta? A spus Nina indignată. Și această hârtie spune contrariul, a răspuns soțul. Nina a luat plicul în mâini și a scos testul. După ce a citit-o, s-a așezat pe masă, simțindu-și picioarele cedând. O foaie de hârtie cu numere uscate i-a căzut din mâini. Senzația de murdărie care o învăluia din cap până în picioare făcea să doară inima femeii. Acest lucru se întâmplă atunci când nu ești vinovat de nimic, dar nu există dovezi în acest sens. Și acum cuvintele, orice găsesc pentru a se justifica, nu vor însemna nimic. Nu înțeleg. Ai făcut un test de paternitate? Teha a întrebat-o pe Nina de la soțul ei. Da, dar de ce? Ce am făcut ca să te îndoiești de mine? Boris? O vei face? Se pare că nu este nimic. Dar toată lumea din jur spune că Sonia nu seamănă cu noi. M-am săturat să aud asta. Am decis doar să obțin dovezi că este fiica mea. Dar, după cum puteți vedea, nu este așa. A spus Boris. Ce zici? Nu, m-am săturat. Acesta este un fel de prostie. Sunt sigur că este o greșeală. Trebuie să facem un alt test. Boris. Nina a clătinat din cap, complet confuză. Nu, m-am săturat. Spune-mi cine este tatăl Soniei? Nu poți fi altcineva. Nina s-a ridicat și s-a apropiat de soțul ei. A vrut să-l îmbrățișeze, să-l calmeze, dar el s-a îndepărtat de ea. La început am trișat. Acum minți. Se pare că nu te cunoșteam deloc, a spus Boris cu amărăciune. S-a întors și a intrat în cameră, iar un minut mai târziu Nina și-a urmat soțul. Boris își împacheta lucrurile într-o valiză. Părea posomorât. Nina chiar s-a surprins gândindu-se că el va pleca acum și că se vor despărți pentru totdeauna. A fost foarte înfricoșător. Unde te duci? A întrebat Nina. Voi petrece noaptea la birou. Trebuie să fiu singură. Boris a rostogolit valiza pe hol, și-a pus pantofii și a deschis ușa. Dar deodată Sonia, care se întorsese de la școală, a apărut în fața lui. Tată, unde te duci? A întrebat fata. Trebuie să plec. Uitându-se la el surprinsă, Sonia și-a eliberat mâna. Boris s-a dus repede la lift, a apăsat butonul și, când ușile s-au deschis, a dispărut în cabină. Mamă, ce e neregulă cu tata? Te-ai certat? Întrebă fata. Nina s-a uitat la ea în gol, apoi și-a scos repede șorțul ponosit, l-a aruncat pe bancheta de pe hol și-a pus pantofii și era pe cale să plece. Mănâncă pilaf pe aragaz, mă voi întoarce în curând. Și-a părăsit fiica și a părăsit apartamentul. Femeia se grăbea să ajungă la clinică înainte de închidere. Se sufoca de indignare. Voia să-i vadă pe acești semispecialiști care îi distrugeau viața de familie cu testele lor. Cine le-a permis acestor oameni care erau străini Ninei să tragă concluzii atât de josnice? Cine le-a permis să-i dea lui Boris acest rezultat fals al analizei? Abia stăpânindu-și furia, Nina s-a apropiat de administrator. Unde este doctorul șef? A întrebat femeia. Nicolae Ivanovici este la locul său, dar nu acceptă astăzi, a răspuns politicos asistenta. Vrei să te înscriu pentru următorul? Vineri? Nu, am nevoie de el acum, a răspuns Nina cu fermitate, ținând în mâini testul de paternitate pe care Boris îl lăsase în urmă când a plecat. Nu poți face asta acum. Fata a încercat să oprească pe Nina, dar ea zburase deja în cabinetul medicului șef. Stai! Cer o explicație, a spus Nina, oprindu-se la o masă la care stătea un bărbat în vârstă cu ochelari și halat alb. Nicolae Ivanovici, i-am spus că nu poți veni la tine, dar asistenta a încercat să se justifice. Du-te, e în regulă, a spus doctorul. Nina a așteptat ca ușa să se închidă în spatele fetei, a pus testul în fața doctorului. Aici, soțul meu a făcut un test de paternitate în clinica ta. Greșește. Există o greșeală aici. Doctorul a luat hârtia în mâini, s-a uitat la rezultate prin lentilele ochelarilor și s-a uitat cu atenție la Nina, nu mi-am înșelat niciodată soțul. Sonia este fiica noastră comună. Vă rog să verificați din nou rezultatele. Cu siguranță a existat un fel de eșec undeva. Acest lucru este puțin probabil.
Echipamentele moderne vă permit să determinați înrudirea cu un grad foarte ridicat de probabilitate și cu același grad de probabilitate pentru a dovedi contrariul. Așezați-vă. Nina s-a așezat pe masă, simțind privirea unui medic pe care nu-l cunoștea. S-a uitat la ea ca și cum s-ar fi gândit la ceva al lui. Calmează-te, a spus doctorul pe un ton conciliant. Cum mă pot calma? Boris a fost primul meu bărbat și este singurul. Nu am avut pe nimeni altcineva. Iar testul tău este o calomnie murdară. Să nu tragem concluzii pripite. A calmat un bărbat în halat alb. Bea apă. S-a ridicat și a turnat apă într-un pahar, a pus-o în fața Ninei. Singurul lucru pe care ți-l pot oferi acum pentru a face lumină asupra situației tale este să faci un test de maternitate. S-a așezat din nou pe scaunul din fața femeii și a spus doctorul. Ce înseamnă asta? Nina nu a înțeles. Orice se poate întâmpla în viață, credeți-mă. Nu vreau să fac încă presupuneri. Vă sugerez doar să vă testați. Atunci vom vorbi mai în detaliu. A ridicat din numeri. Doctorul se uită la ceas. Ziua de lucru în clinică se apropia de sfârșit, iar laboratorul probabil se închidea deja. Dar văzând cât de îngrijorată era Nina, a ridicat telefonul și a apăsat câteva butoane. Medicul șef este îngrijorat. O să-ți trimit o fată acum, să iei materialul de la ea pentru analiză. Da, m-ai înțeles bine. Mulțumesc. Doctorul a închis receptorul și s-a uitat din nou la Nina. Acum du-te la laborator, te așteaptă deja acolo. Și când rezultatele testelor sunt gata, vino la mine. O poți face fără programare, a spus ea. Niciodată în viața ei, Nina nu și-ar fi putut imagina că va face un test de maternitate. Femeia a înțeles că astfel de teste sunt făcute de cei care se îndoiesc de relația lor cu membrii familiei. Dar Nina nu s-a îndoit nicio clipă că era mama Soniei. Un astfel de gând nici măcar nu putea apărea în capul ei. Și-a purtat fata sub inimă timp de 9 luni. A născut-o și și-a amintit cum au început contracțiile, cum Boris a chemat o ambulanță și cum au așteptat-o la intrare, numărând fiecare minut. Și apoi durerea, transpirația care îi curge de pe frunte și țipătul bebelușului. Ce a mers prost în viața Ninei și a lui Boris la 14 ani de la nașterea fiicei lor. Femeia nu a înțeles, simțindu-se neputincioasă în fața numerelor uscate de pe o foaie de hârtie albă. Când Nina s-a întors acasă, Boris dispăruse. Sonia stătea la masa din camera ei, legănându-se pe scaun. Mama și-a dat seama că asculta muzică în căști. Nina s-a apropiat de fiica ei și a scos cu grijă căștile din ureche. Ai mâncat? A întrebat-o pe fiica ei. Da, mamă, îmi fac temele. Nu interveni. A răspuns Sonia. Bine, mă duc la culcare, a spus Nina, trecând ușor mâna prin părul blond al fetei. Nu voi rămâne mult. A fost o zi grea. După toate experiențele, Nina și-a dorit un singur lucru: să stingă lumina, să se scufunde sub pătură și să adoarmă măcar pentru o vreme, fără să se gândească la șocuri. Nu înțelegea cum se putea întâmpla ca paternitatea apropiată să-i distrugă într-o clipă viața, atât de calmă, măsurată și chiar fericită. Noaptea, Nina și-a văzut din nou coșmarul, care o bântuia de 6 luni. O fată cu părul lung și negru plângea și își chema mama, iar întunericul negru și lipicios învăluia totul în jur, lăsând doar un cerc de lumină, în centrul căruia stătea bebelușul. Mila pentru fata ciudată m-a înnebunit. Nina a înțeles că acest sentiment de anxietate nu putea apărea de nicăieri. Trebuia să existe un motiv. Cine ești? Și unde este mama ta? Se gândi Nina când se trezi. Răsărise pe fereastră. Începea o nouă zi. Nu voiam să mă ridic, mai ales că nu voiam. Nina nu avea planuri pentru această după-amiază de sâmbătă. Întorcându-se de cealaltă parte, femeia a încercat să adoarmă, dar gândurile la fată, care în vis plângea și își chema mama, nu i-au dat pace. Femeia s-a ridicat și nu s-a ridicat din pat. Mi-am luat smartphone-ul de pe noptieră. Ce înseamnă să visezi o fetiță care plânge? A scris ea în bara de căutare. Internetul a oferit mai multe opțiuni simultan. Nina nu crezuse niciodată în ghicit și în interpretarea viselor, dar acum a vrut brusc să știe ce se scria despre asta în cărțile de vise. Să vezi o fată în lacrimi, aparent bunăstare este fals și totul se va termina în probleme, a citit Nina, mișcându-și buzele. Dacă fata are părul negru, te vei confrunta cu înșelăciuni neprevăzute, răutate. Femeia și-a pus telefonul deoparte. Conform cărții de vise, viziunile ei nocturne nu sunt de bun augur. Nina s-a dat jos din pat într-o dispoziție proastă. Soțul ei a plecat
Și-a făcut valiza și a acuzat-o de trădare. Nu se știe când se va întoarce și dacă se va întoarce deloc, dar dacă acesta este începutul sfârșitului vieții lor de căsătorie. Avea nevoie să se înveselească. Făcea cafea, surprinzându-se gândindu-se că fără Boris era foarte inconfortabil și singur acasă. Poate ar trebui să-l sun? Se gândi Nina și luă deja telefonul în mână, dar se răzgândi. Cu siguranță Boris nu este încă pregătit pentru o conversație, este supărat pe ea, chiar supărat, sigur că soția lui l-a înșelat acum 14 ani. Și apoi a născut o fată dintr-un alt bărbat. Nu mi-a trecut prin cap că toate astea îi se întâmplă ei, și nu eroinei unor seriale stupide pentru femei. Nina se uită la ceas. Sunt deja 9. Sonia se va trezi în curând. Ca și cum ar fi automat, femeia a deschis frigiderul. Am scos cârnați, unt și brânză. Am pus-o pe masă. Apoi, pe masă a apărut o chiflă, pe care Nina a tăiat-o felii și a făcut sandvișuri. Nu am vrut să gătesc nimic. În liniște, s-a auzit vibrația unui telefon mobil. Nina s-a uitat la ecran cu speranță, dar nu era Boris. Sora mea m-a sunat. Bună dimineața! Vera, de ce sun dimineața de vreme? Ce s-a întâmplat? Desigur, s-a întâmplat. Boris m-a sunat ieri. Pur și simplu nu era el însuși. Oh, haide, surioară! Toată viața ei s-a prefăcut că este o soție și o mamă liniștită și decentă, dar de fapt s-a dovedit a nu fi deloc atât de simplă. Vera, ascultă, ne vom da seama fără implicarea ta. Sora ei, Nina, a întrerupt tirada înflăcărată a surorii sale. Nu este nevoie să interveniți. Pur și simplu nu înțeleg. Și când ai reușit să păcătuiești? Nu? Se pare că este mereu acasă, mereu în fața tuturor. Și Boris a fost primul tău om. Știu asta. Și cine era după el? Nu m-am culcat cu nimeni. Este un fel de greșeală. Încercând să nu se irite și să rămână calmă, a spus Nina, și nu-mi place să dovedesc și să găsesc scuze, mai ales ție. Nu înșel pe nimeni. Mă îndoiesc. Cel puțin mi-ar fi spus cine era tatăl Soniei. Bine, dacă nu vrei, nu-mi spune. Dar ce ai de gând să faci acum? Și dacă Sonia află că Boris nu este tatăl ei? Și atunci? Nu știu. Vera, am trecut și testul de maternitate. Aștept rezultatul. De ce? Dacă Boris nu este tatăl Soniei, atunci oricum ești mamă. Vera a fost surprinsă. Medicul a spus că există o posibilitate foarte rară ca o genă să se rupă în ADN. Acest lucru poate explica totul. Așa că am trecut. Am înțeles. Te apuci de ultima picătură ca să nu-i mărturisești lui Boris trădarea. Degeaba. Ar fi mai bine să vorbim despre orice. Am decis cum să trăim mai departe. La urma urmei, Sonia este deja mare. Și Boris a fost un tată bun pentru ea în tot acest timp. Și înșelăciune? Gândi. Oamenii spun că un bun stângist întărește o căsnicie. Boris este tatăl Soniei și acest lucru nu este discutat. Și ceea ce s-a întâmplat este doar un eșec la teste. Și nu mai spune prostii. Nu-mi place. Nina s-a întors și a văzut că Sonia stătea în ușă și își privea mama vorbind la telefon. Gata, nu mai pot vorbi. Vom suna mai târziu, i-a spus surorii sale și a închis telefonul. Mamă, ce se întâmplă? A întrebat fiica Ninei. De ce nu se discută despre faptul că tatăl meu? Nu acordați atenție. Să te așezi la micul dejun și să bei ceai? Toarnă. Sonia și-a privit mama surprinsă. Când a întrebat, a auzit fragmente din conversația cu mătușa Vera, dar nu a înțeles despre ce vorbeau. Punând cana pe masă, Nina i-a urat fiicei sale poftă bună și s-a dus în camera ei, urmată de privirea Soniei. Starea de spirit a femeii s-a deteriorat complet după o conversație cu sora ei. Nina fierbea de indignare. Vera nu este capabilă să-și îmbunătățească viața personală, dar se amestecă în afacerile ei și chiar și fără ceremonii. Și Boris este bun și el. În primul rând, s-a grăbit să-i spună surorii soției sale că a născut-o pe fiica sa dintr-un alt bărbat. Trebuie să vorbesc cu Boris, să discut totul într-o atmosferă calmă. Se gândi Nina, era pe cale să meargă la biroul lui Boris, sperând să-l găsească acolo, când soțul ei însuși a venit acasă. Slavă Domnului, femeia a oftat ușurată și, încercând să pară calmă, încrezătoare în dreptatea ei, a întrebat. Ți-e foame? Da, nu am mâncare la birou. El a răspuns, ridicând din numeri. Voi găti ceva acum.
Nina s-a agitat și s-a grăbit să meargă în bucătărie. Soțul ei s-a apropiat de ea, a îmbrățișat-o, a strâns-o de el și apoi s-a uitat în ochii ei. Nina a citit remușcare, înțelegere și dragoste în ochii lui. Întotdeauna se uitase la ea cu atâta dragoste în toți acești ani. Femeia credea că acum totul se va îmbunătăți. Deci ce avem în frigider? Soțul meu a întrebat vesel, deschizând ușa unității cu 2 camere. Nu prea multe. E un pui, l-am cumpărat ieri, spuse Nina timid. Apoi s-a decis, îți vom coace puiul la cuptor. Ciur, eu comand, iar tu joci rolul bucătarului. Boris a râs, iar Nina a râs și ea. Și-au pus șorțurile de bucătărie și au început să pregătească cina. Sonia, care trecea pe lângă bucătărie, s-a uitat înăuntru și a fost surprinsă. Ce cauți aici? Pregătim cina, alăturați-vă nouă. Luați cartofii, curățați-i și spălați-i corespunzător. Și mama va curăța usturoiul și ceapa între timp, a sugerat tatăl. Nu mă amintesc ultima dată când ați gătit împreună. Sonia a luat plasa de cartofi și a pus-o pe masă, gata să decoiască legumele rădăcinoase. Da, a fost cu mult timp în urmă. Am încercat să mă amintesc ultima dată când ea și Boris au gătit terci împreună. Sonia a părut să meargă la grădiniță și s-a îmbolnăvit. Nu avea poftă de mâncare. Și tu și cu mine ne gândeam cu toții la ce să o hrănim cu mâncare delicioasă. Îți amintești? Exact. Ți-ai făcut toate cotletele de marcă. A râs Nina. Și ai gătit bulion de pui. Totul spunea că există multă putere vindecătoare în bulionul de pui. La unison, soțul Ninei a râs. Ei bine, da. Sonia a clătinat din cap, uitându-se la părinții ei, cufundată în amintiri. Și ce am mâncat atunci? Cotlete sau bulion? Cuplul s-a uitat unul la celălalt și a râs zgomotos. În timp ce eram în bucătărie, te-ai dat jos din pat și ai ajuns la rezerva de bomboane pentru anul nou. Le-am mâncat pe toate, o pungă întreagă, a spus tata zâmbind. Da, Nina a dat din cap, confirmând cuvintele lui Boris. Ei bine, nu, au mai rămas câteva lucruri. Chiar și atunci, se ținea de stomac, înecându-se că îl durea foarte mult, și ea însă și arăta cu degetul spre dulciurile rămase. Tată, nu am încercat bomboanele acelea cu urșii. Da, a fost. Ce fiică amuzantă am avut. Gătitul cinei de sâmbătă împreună i-a făcut pe cei doi să se simtă din nou apropiați. Sonia, care observase frigul care trecuse între mama și tatăl ei cu o zi înainte, i-a privit surprinsă, îmbrățișându-se, sărutându-se, veselă și veselă. Nici măcar nu li s-a părut pentru o vreme că tot ce s-a întâmplat a fost un vis. Nu a existat niciun test de paternitate pe care l-a făcut Boris, nici împachetarea grăbită și noaptea în birou. Viața familiei a revenit la normal. Dar 2 săptămâni mai târziu, telefonul Ninei a sunat. Au sunat din laborator. Au spus că testul este gata. Femeia și-a luat concediu de la serviciu de vreme și s-a grăbit să meargă la clinică. Era condamnată de sentimente amestecate. Pe de o parte, nu voia să știe ce era în acest test, pentru că pacea și liniștea se întorseseră acasă. Și Boris nu i-a mai spus un cuvânt despre faptul că Nina s-a săturat de Sonia. Pe de altă parte, a trebuit să afle adevărul. Nu îți poți ascunde capul în nisip ca un struț. Cu toată hotărârea, luând mai mult aer în plămâni, Nina a deschis ușa clinicii și s-a apropiat de fata care dădea rezultatele testului. După ce și-a spus numele de familie, a primit plicul prețuit. Femeia a deschis-o și a trecut ochii peste rândurile cu numere. Și a înghețat. Probabilitatea de a fi mamă este de 0. Era ca și cum Nina ar fi fost stropită cu apă rece din cap până în picioare. Cum se poate întâmpla asta? Nu este mama Soniei. Femeia s-a dus hotărâtă la cabinetul medicului șef al clinicii, care a promis că o va vedea de îndată ce testul va fi gata. Doctorul și-a ținut promisiunea. A invitat-o pe Nina să se așeze, a luat hârtia cu rezultatul în mâini. Ce înseamnă asta? A întrebat Nina, simțind că începe să se simtă amețită. Acest lucru poate însemna un singur lucru. Tu și soțul tău nu sunteți părinții biologici ai fiicei tale. Doctorul a răspuns calm. Nu este copilul tău. Are un ADN complet diferit. Doctorul ridică din numeri. Am o singură versiune. Evident, nu ți-ai adus copilul de la spital. Nu văd alte explicații. Nina a părăsit cabinetul medicului șef al clinicii pe picioare de bumbac, care nu simțeau nimic sub ele. Apropiindu-se deja de casă,
și-a sunat soțul. Boris, vino urgent, trebuie să-ți arăt ceva. Iar când Boris era acasă, Nina i-a înmânat documentul. După ce a citit hârtia, bărbatul s-a așezat pe masă și și-a lăsat capul în jos. Dacă Sonia nu este fiica noastră, atunci unde este a noastră? A întrebat el, după ce s-a gândit o vreme. Nu știu, Boris, dar trebuie să o găsim, a spus Nina, abia reținându-se să nu izbucnească în lacrimi. Soțul ei s-a uitat la ea și s-a uitat fără să clipească. Vestea că el și soția s-au crescut fiica altcuiva timp de 14 ani l-a șocat. În cele din urmă s-a ridicat, și-a turnat niște apă și a băut cu lăcomie. Nu vom căuta pe nimeni. Vom lăsa totul așa cum este și vom continua să trăim ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Boris, nu putem trăi ca înainte. Undeva pe acest pământ, propria noastră fată merge. Trebuie să știm totul despre el, trebuie să-l vedem. Dacă se simte rău, până la urmă, ce se întâmplă dacă părinții ei o tratează cu cruzime? Cum vă imaginați? Ei bine, o vom găsi pe fiica noastră și ce-i vom spune Soniei? Nu mai ești fiica noastră, avem o altă fată. Așa vă imaginați? Nu o vom părăsi niciodată pe Sonia. A fost al nostru și va rămâne. Dar trebuie să ne găsim și propria fiică, și-a convins Nina soțul. Cuplul s-a certat, fiecare apărându-și opinia, dar observând că Sonia se întorsese acasă cu mult timp în urmă și stătea pe hol, ascultând despre ce vorbeau părinții ei, au tăcut. Fără să observe că Sonia se întorsese acasă cu mult timp în urmă și stătea pe hol, ascultând despre ce vorbeau părinții ei. Au tăcut doar când au auzit sunetul ușii trântindu-se. Aceasta este Sonia. Nina s-a grăbit pe hol, dar fata nu era acolo. A auzit totul. Boris a văzut pe fereastră cum fiica lui a ieșit pe intrare și a mers repede prin locul de joacă, departe de curtea clădirii înalte. Doamne, ce se va întâmpla acum? Ajungeți din urmă, opriți-o! Unde s-a dus? Și unde o voi căuta? A spus Boris confuz, dar Nina și-a pus deja adidașii pentru a se grăbi după Sonia. Femeia a ieșit în fugă pe intrare, s-a uitat în jur. Sonia nu era în curte. Timp de o oră, Nina s-a plimbat prin cartier, a întrebat trecătorii dacă au văzut o fată de 14 ani, dar nimeni nu a văzut-o pe Sonia. Disperată, Nina s-a întors acasă. Dar imaginați-vă surpriza ei când, intrând în bucătărie, femeia și-a văzut soțul și fiica luând masa calm la masă. Unde te duci? Stai jos, a spus soțul lui Nini. Femeia se uită confuză la el, apoi la Sonia. Mamă, tata mi-a spus totul, a spus fata. Un fior neplăcut i-a străbătut șira spinării, dar apoi, uitându-se la ochii fiicei ei atât de dragi, atât de iubite, a simțit tandrețea pe care Sonia o simțise întotdeauna. Mama s-a ghemuit în fața fetei și s-a uitat la ea cu ochii plini de lacrimi. Nu știu dacă ți-a spus sau nu, dar ar trebui să știi, nu te vom părăsi niciodată. Te iubim foarte, foarte mult, a spus Nina, știu, mamă. Și eu te iubesc foarte mult. A fost o seară de revelații, când mama, tatăl și fiica se apropiau din nou. Stând pe patul din dormitor, părinții și fiica s-au uitat la fotografiile micuței Sonia, au râs, au glumit și-au amintit incidente amuzante din viață și-au îmbrățișat fiica din nou și din nou. Dar atât Boris, cât și Nina nu s-au putut abține să nu se gândească la fata care era fiica lor adevărată, dar nu au îndrăznit să vorbească despre asta. Sonia însăși a început să vorbească despre asta. Mă întreb dacă seamănă cu tine? Fata a întrebat pe neașteptate de părinții ei. Boris și Nina s-au uitat confuz. Nu vrei să o vezi? Sonia a fost surprinsă, observând confuzia părinților ei. Boris tuși. Nu știa ce îi va răspunde fiicei sale. Dar părea deja arzând de dorința de a-l vedea pe cel cu care a fost înlocuită la naștere. Vezi, fiică, i-a spus tatăl Soniei, fata asta trăiește și nu știe ce s-a întâmplat. Dacă intervenim, o putem răni. Dar am înțeles totul și nu v-am considerat pe voi nu părinții mei, a insistat Sonia cu încăpățânare. Trebuie să o găsim. Toți împreună. Nu cred că este o idee bună, a ridicat Boris din umeri. Nina a eitat o clipă, s-a uitat la Sonia, cum va reacționa, apoi a adăugat. Propria ta fiică. Sângele tău. Nu sunt sigur de asta. Totul mi se potrivește în viața noastră. Și dacă s-a întâmplat, atunci trebuia să fie așa, a răspuns bărbatul. Boris a părăsit bucătăria, lăsând-o pe Nina cu fiica ei.
Sonia s-a apropiat de mama ei și a îmbrățișat-o. Și tu și cu mine o vom găsi, i-a șoptit la ureche mamei ei și a zâmbit, uitându-se în ochii ei. Nina era entuziasmată, chiar plângea, dar Sonia era lângă ea, ținând-o de mână și susținând-o. Nina, angajata MFC, nu a avut mari dificultăți în a găsi informații despre acele mame care au născut-o în aceeași zi. Adevărat, a trebuit să comită o mică nelegiuire. Așteptați până când angajatul departamentului de arhive a plecat la prânz și intrați în biroul unde erau păstrate dosarele personale. S-a dovedit că în acea zi fetele s-au născut din 3 mame, Nina însăși și alte 2 femei. Oricât de mult a încercat femeia să-și amintească fețele altor femei în travaliu, acestea nu i-au apărut în memorie. Acest lucru nu a fost surprinzător. În zilele petrecute în maternitate, tânăra mamă a fost complet cufundată în îngrijirea fiicei sale, bucurându-se de sentimentul de maternitate. Ceea ce i-a fost suficient imediat. Momentul în care Sonia a fost adusă în secția Ninei. Notând rapid adresele și datele altor mame, femeia s-a uitat la foaia de hârtie cu respirația oprită. Voia foarte mult să știe a cui fiică creșteau ea și soțul ei și în care dintre aceste 2 familii locuia fiica ei. Nina a încercat să-și imagineze cum arăta. Imaginația ei a atras-o la fel ca Nina însăși în copilărie. Într-o zi liberă, s-a trezit cu gândul că astăzi va merge cu siguranță la adrese. Boris avea lucruri de făcut, așa că după micul dejun și-a plesnit soția pe obraz și a plecat. Sonia a avertizat că astăzi ea și Stiopa vor merge la cinema. Nina s-a curățat și a plecat în căutarea unei familii în care să locuiască fata ei. Era atât speriată, cât și entuziasmată. Ce fel de familie este aceasta? Cum trăiesc? Este totul suficient pentru fiica ei? Ce se întâmplă dacă este jignită? Taxiul pe care Nina l-a chemat s-a oprit la un gard înalt de cărămidă. În spatele ei era vizibilă o casă mare cu 2 etaje. Am ajuns, a spus șoferul. Femeia l-a plătit, a coborât din mașină și acum s-a uitat la casă cu interes. Se pare că era îngrijorată în zadar. Oamenii care locuiesc într-o casă atât de bogată probabil oferă fiicei lor tot ce are nevoie și chiar fac mult mai mult pentru ea. Cu inima scufundată, s-a dus la poartă și-a întins mâna pentru a apăsa butonul interfonului, dar nu s-a hotărât imediat să o facă. Nina s-a speriat, dar și-a făcut curaj și a sunat. Cine este acolo? S-a auzit vocea unei femei. Bună ziua! Nu mă cunoști, dar trebuie să vorbesc cu tine. Încercând să-și calmeze tremurul din voce, Nina a spus. Este vorba despre fiica ta. Intră, a auzit ea de la vorbitor. Încuietoarea a făcut click. Poarta s-a deschis. Nina a intrat în curte. O potecă îngrijită mărginită cu plăci figurate ducea la casă. Un tânăr a ieșit în întâmpinarea ei. Părea mai tânăr decât Boris. Ciudat. Câți ani are tatăl fetei? Se gândi femeia. Ce vrei să spui despre Alice? Am întrebat. Nina se uită în jur nefurioasă. Și soția ta este acasă? Da, va ieși acum. Între timp, putem să ne așezăm, să mergem pe terasă. A sugerat proprietarul casei. Nina l-a urmat. Terasa spațioasă era mobilată cu mobilier din răchită din ratan, plante cu flori etalate în ozon și o vază cu flori era pe masă. Nina s-a așezat pe marginea canapelei așteptând-o pe gazdă și, când a apărut în compania fetei blonde, a înghețat. Bună ziua! Străinul zâmbea amabil. Ești de la școală sau de la complexul sportiv? Eu. Nu sunt de acolo. Nina a fost confuză, dar s-a revenit imediat. Și am crezut că s-a întâmplat ceva la școală. Sau este ceva în neregulă cu antrenamentul. Alisa este angajată în gimnastică ritmică. Apropo, el arată o mare promisiune. La ultimele competiții, a fost lăudată chiar de Alina Kabaeva. Mi-a povestit cu mândrie despre fată. Deci, de ce ați venit să ne vedeți? Mama și fiica s-au așezat vis-a-vis de Nina și a observat că femeia era destul de prietenoasă, iar acest lucru i-a inspirat încredere. Vedeți, aceasta este povestea. Tu și cu mine am născut copii în aceeași maternitate. Și în aceeași zi. Nu este interesant? Nu mă amintesc deloc de tine. Sincer să fiu, la fel am făcut și eu. Dar abia recent s-a dovedit că eu și soțul meu nu suntem fiica noastră. Cum se face? A surprins femeia. Noi înșine am fost șocați. Se pare că Sonia noastră a fost confundată cu o altă fată. Și crezi că ai înlocuit-o cu Alicia noastră? Nina, mama fetei,
A încheiat gândul. Nu sunt sigur, dar este posibil. Nu vorbește despre nimic pentru prostii, a intervenit bărbatul în conversație. Stai liniștit. Cum te pot ajuta? Așa că, expirând, a întrebat. Singura cale de ieșire pentru noi este să o găsim pe a noastră. O fiică trebuie să vă ceară să faceți un test. ADN, analiza rudeniei. Vă rog să ne întâlniți la jumătatea drumului. Tu, soțul și fiica ta trebuie să fi testat. Victor nu este tatăl Alisei, așa că participarea lui la această chestiune nu este necesară. A întrerupt-o Ina pe Nina și Alice și cu mine vom trece fără probleme. Vă mulțumesc. Nina nu credea că mama fetei, care era complet necunoscută, îi va lua cererea atât de ușor. Îți sunt atât de recunoscător. Plăcerea e de partea mea. Mi-e frică să-mi imaginez prin ce ai trecut când ai aflat că crești o fată vitregă. Dar sunt sigură că Alice este a noastră. Ea seamănă foarte mult cu mine. Da, înțeleg. Nina oftă, observând asemănarea dintre mamă și fiică. Dar aș vrea să mă asigur. Iată banii ca să poți plăti pentru test. Și-a băgat mâna în geantă și a scos un teanc de bancnote. Nu. Ina a oprit-o cu un gest. Avem bani. Vom plăti totul singuri. Sunt și mamă și te înțeleg. Vrei niște ceai? Femeia s-a uitat la soțul ei, îndemnându-le să pună masa și să aducă ceai. Dar Nina s-a grăbit să refuze. Nu, mulțumesc. Ai făcut deja multe pentru mine acceptând acest test, a spus ea, ridicându-se de pe canapeaua de răchită. Vă rog să mă anunțați când rezultatul este gata. Desigur, cu siguranță vom suna, a răspuns stăpâna casei cu un zâmbet. Femeile au făcut schimb de contacte, iar Nina, luându-și rămas bun, a plecat acasă. Era un sentiment ciudat în inima mea. Imaginându-și cum fetița le-ar cere părinților ei necunoscuți să facă un test de rudenie, i-a fost teamă că va fi alungată cu o mătură murdară, copăleșită de blesteme. Dar această familie s-a dovedit a fi foarte decentă. Nina a fost întâmpinată cu amabilitate și chiar a fost de acord cu cererea ei. Întorcându-se acasă, Nina a început să gătească cina, cufundată în gândurile ei. A fost distrasă de la gânduri de sonerie. Era Vera. Vera și-a pălmuit sora în bucătărie. A luat un pahar de pe masă și a turnat apă de la robinet. Ieri am claxonat atât de mult, încât am mers doar până dimineața. Și ce fel de vacanță? Întrebă Nina, uitându-se la sora ei care bea apă cu lăcomie. Oamenii normali nu au nevoie de un motiv pentru a avea o vacanță. Trăiești ca un șoarece cenușu. Muncă, acasă, muncă, acasă. Trăiesc normal, ca toți ceilalți, a răspuns Nina. Exact asta sunt toți ceilalți. Vera a pus paharul pe masă și și-a fixat ochii pe sora ei. Să-mi spunem ce se întâmplă aici. Nina i-a spus surorii ei că își caută propria fiică, iar Sonia a aprobat acțiunile ei. Dar Boris s-a retras. Nu voia să schimbe nimic. Boris are dreptate. Nu e de mirare că spun, nu te trezi în grabă, cât timp este liniște. Ai trăit fericit în toți acești ani. Totul este în regulă. De ce complici lucrurile? Nu ai copii și nu înțelegi care este chemarea inimii unei mame, a răspuns Nina, și nu pot face asta. Acum înțeleg. Aceasta este fiica mea în visele mele noaptea și strigă după ajutor. Se simte prost. Și cred că este rău pentru tine. Așa că poți merge la un spital de boli mentale, a spus sora mea. Bine, fă ce vrei. Nina, prietenii mei zboară în Thailanda. Vreau și eu. Ai putea să-mi împrumuți niște bani? Cât de mult? A întrebat Nina, întrebându-se dacă există bani în plus pe care i-ar putea împrumuta. 100.000. Nu, Vera, am cheltuit pe teste, iar Sonia studiază cu tutori, se pregătește pentru OGE, așa că nu pot să-ți dau prea multe. Și cât de mult poți face? Întrebă Vera. Și când o vei da înapoi? Sora mai mare a pus o contraîntrebare. Ei bine, știi, nu mă descurc bine la serviciu acum, a început să se plângă Vera de departe. Trebuie să te odihnești, să repornești. Și când mă întorc, voi căuta un loc unde să-mi găsesc un loc de muncă. Apoi o voi da înapoi. Și când îți aduni capul. Îmi pare rău, nu te pot ajuta de data asta. Nina a refuzat-o pe sora ei, dându-și seama că ar putea să o aștepte cheltuieli suplimentare neașteptate. Vera s-a simțit jignită și a plecat. Nina s-a uitat gânditoare pe fereastră în timp ce sora ei s-a urcat într-o mașină necunoscută. Du-te din nou la un nou domn, se gândi femeia.
Vera nu a fost lipsită de atenția bărbaților, dar niciunul dintre ei nu s-a grăbit să se căsătorească cu sora ei, Nina, și părea să meargă cu valul, fără a încerca să-și creeze o familie normală. Foarte repede, Nina a uitat de Vera și de cererea ei de a împrumuta bani pentru o călătorie în Thailanda. Gândurile ei erau ocupate de familia pe care o vizitase cu o zi înainte, o blondă plăcută și fiica ei la fel de blondă. Nina a înțeles că fata a fost crescută într-o familie foarte bună, departe de a fi săracă, și că ar trebui să fie bine. Și dacă Alice se dovedește a fi fiica ei? La acest gând, se simți rece înăuntru. Nina chiar nu a vrut să distrugă viețile altor oameni, în special ale propriei ei fiice. Dar instinctul ei matern o bântuia, forțând-o să caute fata pe care o născuse. Zilele se prelungeau în așteptarea agonizantă a veștilor. Într-o zi, Nina s-a întors acasă și i-a găsit pe Boris și pe fiica lui în sufragerie. Jucau cărți și râdeau. Sonia l-a pălmuit pe fruntea tatălui ei cu cărțile. Am pierdut din nou. Cum o faci? Tata a râs, prefăcându-se supărat. Am o mentalitate matematică și o memorie bună, a răspuns fata cu mândrie, plesnindu-le pe Boris pe frunte. Hei, jucători de cărți, nu aveți altceva de făcut? A întrebat Nina, intrând în sufragerie. Sunt oameni decenți, dar joacă cărți ca huliganii de stradă. Nina, Sonia m-a lăsat din nou prost. Uneori chiar mi se pare că este doar un fel de înșelător. Nu trișez, tată, doar memorez cărțile care sunt în afara jocului, analizez și gata. Fata a răspuns fericită, mulțumită de victoria ei asupra tatălui ei. Și cu cine ești? Boris a scăpat, iar Sonia imediat. Și-a strâns buzele, cu ochii goi. Nina se uită la soțul ei cu reproș. De aceea unei fete ar trebui să-i se reamintească încă o dată că nu este nativă a părinților ei? Nu poți urmări ce spui? Bine, asta e suficient. Cărțile pentru o fată sunt un hobby prost. Hai să mergem la cină. Se încruntă Nina, se îndrepta spre bucătărie când a sunat soneria. Cuplul s-a uitat unul la celălalt, neînțelegând cine ar fi putut veni la ei la o astfel de oră. Mamă, o voi deschide! A strigat Sonia, deschizând ușa, și a strigat mama. Asta e pentru tine. Nina i-a văzut pe părinții lui Alice în pragul ușii. Inima femeii i-a bătut. Acum vor spune că testul ADN este despre teste de rudenie, ceea ce înseamnă că Alisa este fiica Ninei. Bună ziua! Intrați, vă rog! Invită ea noi cunoștințe, care au fost aduse împreună din întâmplare de soartă. Nu, mulțumesc, suntem aici pentru un minut. Femeia i-a înmânat Ninei rezultatul testului. Am făcut un test. Alisa este fiica mea, așa că ne-am grăbit să venim și să-ți spunem personal, a spus Nina. A spus Nina confuză. Da, absolut. Asta înseamnă că nu Alicia noastră a fost confundată cu fata ta, a confirmat Nina. Îmi pare rău să te deranjez. Permiteți-mi să vă dau banii cheltuiți pentru test. Voi aduce totul acum. Nu, vei avea nevoie în continuare de ele. Te înțeleg foarte bine, pentru că și eu sunt mamă. Mult succes în căutarea ta. Ina zâmbit cu simpatie. Ea și soțul ei au părăsit apartamentul. Și Nina a închis ușa. În tot acest timp, Sonia a fost prezentă la conversație, stând pe hol, sprijinită de Osic. Oameni atât de buni, i-a spus mamei sale. Da, sunt bune. Și fata lor este minunată. Este angajat în gimnastică ritmică. Mamă, o vei căuta în continuare? Mai este o femeie. Nici măcar nu știu. Poate că totul este inutil. Nina simțea că renunță la ea. Și, dintr-un motiv oarecare, m-am speriat abia acum. Sonia s-a apropiat de mama ei și a bătut-o pe umăr. Nu-ți fie frică, mamă. Vrei să merg cu tine? Noi doi nu suntem atât de înfricoșători. Chiar vrei să vii cu mine? Întrebă Nina. Ei bine, nu că aș vrea. Văd cât de greu este pentru tine și vreau să te susțin. Nina și-a îmbrățișat fiica, simțindu-i sprijinul. Sonia a devenit destul de adultă, înțelegând totul. Și cel mai important, a crescut și a devenit o fată simpatică. Hei, fetelor, vom lua cina în seara asta? Sau mă vor înfometa în casa asta? A strigat Boris din cameră. Să mergem, Nina a dat din cap. Ajută-mă să pun masa. Sonia aranja farfurii și tacâmuri când tatăl ei a venit în bucătărie. Boris s-a așezat pe scaunul său, uitându-se la soția și fiica lui.
Din colțul urechii, auzi din sufragerie o conversație care se petrecea pe hol și nu-i plăcea. Nina, cât timp vei fi angajat în căutarea ta? A întrebat soțul. Voi merge până la capăt, a răspuns ea fără să se uite la soțul ei. Mama mea și cu mine mai avem o singură femeie de verificat, a spus Sonia. Noi? Ți-a implicat fiica în a ta afaceri? A întrebat Boris nemulțumit. Mi se pare că este prea mult. Tată, vreau să știu cu cine am fost înlocuită în maternitate, fetița a ridicat din numeri. Este interesant. Da, doar că serialul TV este evident incredibil. Și tatăl a răspuns viclean. Vă sfătuiesc să opriți toate acestea. Dar de ce, Bor? Pentru că căutarea ta nu va aduce decât probleme, a răspuns soțul. Avem o familie normală. Fiică inteligentă. De ce să o abandonăm pe Sonia și să luăm o altă fată în familie? Cum să refuzi? Vrei să mă dai lor? Era disperare în ochii ei. Și ce crezi că ar trebui să facem dacă există o fetiță pe care mama ta a născut-o? Probabil, va fi corect să facem schimb de copii. Mama vrea, a spus Boris. Lacrimile au înghețat în ochii Soniei. Bineînțeles că nu. Nimeni nu va schimba pe nimeni. Vreau doar să știu unde este fiica mea și să mă asigur că se simte bine. Nu credeai că alți părinți, după ce au aflat că nu-și cresc fiica, ar dori să o ia pe Sonia de la noi? Boris s-a încălzit situația. Și conform legii, vor putea face acest lucru. Îți spun din nou, Nina, nu mai face prostiile astea. Liniș. Nu mă pot calma fără să știu ce este în neregulă cu copilul pe care îl port sub inimă de 9 luni. Dacă nu vă pasă, vă rugăm să vă prefaceți că nu s-a întâmplat nimic. Dar nu pot face asta. Nina și-a scos șorțul de bucătărie cu o mișcare bruscă, l-a aruncat pe un scaun și a părăsit bucătăria. Nu înțelegea de ce soțul ei nu o susținea. Chiar și Sonia era gata să accepte faptul că fusese înlocuită în spital. Iar Boris, ca o piatră, rămâne pe poziție. Cuplul s-a culcat în tăcere, fără să-și ureze noapte bună. Cu cât Boris insista mai mult să nu o găsească pe fată, cu atât Nina era mai încrezătoare în decizia ei. Dimineața, când Boris s-a dus la serviciu, urma să plece și ea din casă, dar Sonia și-a oprit mama. De ce nu m-ai trezit, mamă? A întrebat fata, stând în pijamale în fața Ninei. Nu am fost de acord să mergem împreună? Nina și-a lăsat geanta de machiaj deoparte și s-a uitat la fiica ei. Ești sigur? Ei bine, bineînțeles. Apoi du-te la bucătărie, mănâncă repede fulgi de ovăz și hai să mergem, a poruncit Nina, încurajată de fiica ei. Ieșind din casă, mama și fiica s-au urcat într-un taxi. Nina i-a dictat adresa șoferului și mașina a plecat. Femeia nu știa unde se află locul în care se duceau. Nu auzise niciodată numele acestei străzi, deși locuia în oraș de când se naște. Nina s-a uitat pe fereastră. Părăsind centrul, au trecut pe străzile orașului, au intrat în cartierul fabricii și au condus prin zona industrială pentru o lungă perioadă de timp. Mașina s-a oprit într-o clădire ponosită a lui Hrușciov. Am ajuns, a spus șoferul. Nina s-a încruntat, uitându-se pe fereastră la intrarea fără ușă și la banca spartă cu scânduri rupte. Ești sigur că am ajuns la locul potrivit? S-a îndoit de șoferul de taxi. Desigur, nu poți păcăli navigatorul. El a răspuns încrezător. Femeia i-a dat banii pentru călătorie și s-a uitat la fiica ei, căreia nu i-a plăcut nici priveliștea casei până la care au condus. Să mergem. Dacă nu vrei, poți să mă aștepți afară, a întrebat Nina. Nu, voi merge cu tine. Trebuie să mergem până la capăt. Ușa apartamentului numărul 36 a fost găsită de mamă și fiică la etajul 3. Nu a existat niciun apel. Cioc, fata a dat din cap. Nina a bătut din degete pe ușa de lemn ponosită. Nimeni nu l-a deschis. Bate mai tare, a îndemnat Sonia. Poate că nu este nimeni acolo. Să ieșim de aici. Nina era speriată. Voia să fugă de la intrarea murdară cât mai repede. Dar Sonia însăși a bătut la ușă. Pași și mormăituri s-au auzit. Ei bine, în sfârșit. Ar trebui să fi trimisă doar la moarte. Au auzit mama și fiica. Ușa s-a deschis și o femeie ciudată a apărut în fața lor într-un halat murdar și gras. Părul ei era dezordonat. Cine ești? Ce dorești? A întrebat gazda, îmbibându-le pe Sonia și Nina cu miros de alcool. Ar trebui să vorbim cu tine. Nina era confuză. Ești zec? A întrebat ea nemulțumită.
Nu, vorbim despre o altă chestiune. Putem intra? Femeia s-a uitat suspicioasă la intrușii, apoi a deschis ușa mai larg, lăsându-le pe Nina și Sonia înăuntru. Femeia și fiica ei au urmat-o și au intrat într-o bucătărie mică. Nina s-a uitat în jur, observând cum gazda a scos repede sticla goală și paharele de pe masă și, de asemenea, a mutat scrumiera plină cu mucuri de țigară pe pervaz. Doamne, cum ai putut trăi aici? Se gândi Nina dezamăgită, uitându-se în jur. Vechiul set de bucătărie era acoperit de pete de grăsime. Astfel de mobilier se afla de mult timp la casa Ninei, dar Boris a demontat decorul și l-a ars în sobă toamna, când afară s-a făcut mai frig. Soba era în noroi, veche, cu urme de funingine, tigaia stătea singură pe un grătar gras. Există vase nespălate în chiuvetă. Spune ce trebuie să spui? Femeia s-a așezat pe un scaun, fără să le invite pe Nina și Sonia să se așeze. Fiica Ninei ezită să se oprească în pragul ușii, privindu-și mama. Înțelege? Recent am aflat că creștem o fiică vitregă. A fost înlocuită în maternitate, a început Nina de departe. Ce am de-a face cu asta? A întrebat femeia nemulțumită. Nina era confuză, neștiind cum să vorbească cu ea. A înțeles clar că această casă nu era cel mai potrivit mod de viață. Acest lucru a fost evidențiat de mobilierul și de aspectul gazdei însăși. Am aflat că în această zi ai născut-o și pe fiica ta. Ai o fiică, nu-i așa? Ecaterina este acolo, fiica mea, a răspuns gazda. Unde este? Bufonul o cunoaște. Poate la școală, poate în altă parte, a spus femeia. Sunt mai interesat de unde se duce Vasca. Acum o oră l-am trimis la magazin. Încă merge. Doar pentru a trimite după moarte. Ascultă, poate conduci la magazin? Femeia s-a uitat la Nina cu o privire încețoșată. Scuzați-mă, ascultați-mă. Nina a încercat să ajungă la conștiința femeii. Se pare că fiicele noastre au fost înlocuite. Tu o ai pe a mea, iar noi o avem pe a ta. Niusi. Cine a îndrăznit să facă asta? Și asta, cred, este motivul pentru care Ecaterina este atât de diferită de mine. Caracterul său este dăunător, nu vrea să-și asculte nici mama, nici tatăl. Acest lucru nu este încă sigur. Negociază cu îndrăzneală până la sfârșit. Nina, pentru a te asigura, trebuie să faci un test ADN. Știi? A fost foarte dificil pentru Nina, dar a fost și mai dificil pentru Sonia. S-a uitat la această femeie într-un halat murdar, la ce mizerie trăia și și-a dat seama cu groază că ar putea fi mama ei. Fata a devenit speriată și dezgustată. Am vrut să părăsesc apartamentul și să nu-l mai văd nici pe proprietar, nici pe pământul din jur. Mamă, te aștept afară, a spus fata și a fugit. Nina a despărțit-o cu o privire tristă. Ai putea să te testezi? A întrebat-o pe femeie, revenind la conversația dificilă. De ce să nu-l predăm? Dar nu există bani. Am răspuns la întrebare cu o întrebare. Ți-l dau. Nina și-a băgat în grabă mâna în poșetă și i-a dat femeii banii. Uite, te rog, du-te mâine la clinică, te voi adăuga cu taxiul. Și aceasta este adresa. A pus cartea de vizită a laboratorului pe masă. Nici o problemă. Voi face orice, din moment ce așa stau lucrurile. Femeia a luat banii și i-a băgat sub gulerul halatului, îndesându-și nota de plată în sutien. Atunci voi pleca. Mă voi opri când testul este gata. Bine? A întrebat Nina. Bine. Vă mulțumesc foarte mult. Acum 5 ori, la ușa din față, i-a mulțumit gazdei. Nina era pe cale să plece, când s-a lovit de un bărbat uriaș nebărbierit în pragul ușii. Vasile, unde te duci? Vino repede. Ai cumpărat-o? Cine este acesta? A întrebat bărbatul, uitându-se la Nina. Nimeni oricum. Intră, am așteptat deja. La revedere, a spus Nina încet și a coborât scările. Sonia aștepta în curte. Când și-a văzut mama, s-a grăbit la ea. Fata era speriată. Ochii ei erau triști, de parcă ar fi fost pe cale să plângă. Mamă, nu pot fi părinții mei, nu-i așa? Întrebă Sonia, uitându-se în ochii Ninei. Sunt atât de groaznice. Nina a văzut cât de greu i-a fost fiicei ei să digere ceea ce a văzut. Ea însă și cu greu se putea controla. Nina chiar a crezut că Boris are dreptate. Nu era nevoie să cauți pe nimeni. Nu era nevoie să începem toate acestea. Și dacă se dovedesc a fi părinții mei și vor să mă ia? A spus Sonia cu groază. Nu pot trăi cu ei.
Mamă, calmează-te, fiică, nu trebuie să trăiești cu ei. Tata și cu mine nu te vom lăsa nimănui. Dar tata a spus că, conform legii, cred că cu siguranță nu vei ajunge aici. Și așa trăiește cealaltă fată într-o astfel de familie. Nina a vrut foarte mult să o vadă pe Ecaterina. Dar, din păcate, fata nu era acasă. Probabil că se simte rău. Da, ai văzut totul singur. Într-o astfel de familie cu astfel de părinți, nu poate fi altfel. În toate zilele așteptând testul, Nina s-a dus la muncă ca un zombie. Cufundată în gândurile ei, făcea treburile casnice, comunica automat cu Sonia și soțul ei. Se gândea la Ecaterina tot timpul și nu se mai îndoia că această fată era propria ei fiică. Mama fetei nu a sunat, iar Nina nu știa numărul ei de telefon. Nu m-am gândit să întreb când eram în apartamentul ei. Hotărând că analiza ar trebui să fie deja gata, Nina a decis să meargă din nou la periferia orașului în zona industrială, unde, poate, fiica ei locuia într-o clădire veche a lui Hrușciov. Sonia nu a luat-o pe Sonia cu ea de data asta. Fiica mea trebuia să meargă la școală și ar fi greșit să lipsesc de la ore în ultimele zile ale anului școlar. Cu toate acestea, când a aflat că mama ei va merge în acea casă, Sonia însăși nu și-a exprimat dorința de a mai apărea acolo. Atât apartamentul, cât și locuitorii îi se păreau prea înfricoșători. De îndată ce s-a apropiat de ușă, Nina a auzit muzică tare venind din apartament. Faimosul Kensani a interpretat unul dintre hiturile sale criminale. Femeia a bătut la ușă, dar nimeni nu a deschis. Desigur, este imposibil să auzi o bătaie la o astfel de scară. S-a gândit o clipă și a deschis ușa. Ea a cedat, a deschis și femeia a intrat în apartament. Simțind mirosul înțepător și sufocant al fumului de tutun. Ești acasă? Maestri. A făcut câțiva pași și a dat peste o fată care se uita afară din cameră. Bună ziua, a spus Nina timid. Ești Ecaterina? Da. Ești mama mea adevărată? Întrebă fata, uitându-se la Nina cu ochi căprui triști. Femeia a simțit că inima îi se micșorează, sângerând. Își dorea atât de mult să o țină aproape de ea pe fata fragilă și slabă, să-și mângâie mâna sub părul lung și negru împletit, să-i transmită toată căldura ei maternă. Ți s-a spus totul? Întrebă Nina, uitându-se la trăsăturile fetei. Dar Tania a reușit să răspundă. Mama Ecaterinei a ieșit pe coridor. Cine este acolo? Ecaterina? Cu cine vorbești? Întrebă femeia, strâmbând în amurg. Oh, ești tu. De ce ai venit? Spune-mi, ai făcut testul? Nu am făcut-o. Sleacă-te, a spus ea. Dar de ce? Ți-am dat bani ca să nu mergi la laborator și să te testezi, ca să-ți dai seama. Nu trebuie să ne dăm seama. Vasile a apărut în spatele femeii. Pleacă de aici și nu îți vom da banii înapoi. Nu am nevoie de bani. Vreau doar să faci testul. Pentru înrudire cu o fată. Sunt sigură că fiicele noastre au fost schimbate în maternitate, a încercat Nina să-i explice bărbatului. Dar era pe cale să o împingă afară pe ușă. Vă rog, să fim de acord. Acest lucru este foarte important. Să fim de acord? Spui tu, încrucișându-și ochii. Vasile se înalță deasupra ei. Da, lasă-mă să o iau pe Ecaterina și să o duc la laborator. Cu siguranță îl voi aduce înapoi, nu va pleca nicăieri. S-a temut în grabă că va fi dat afară acum, a explicat Nina. Vom face teste doar cu ea. Haide. 10 mașini de tuns iarba. A fost de acord bărbatul pe neașteptate. Ce? Nina nu înțelegea. Ce ai dat jos? Conduceți cu 10.000 și o puteți duce pe Ecaterina chiar și la laborator, chiar și la orfelinat. A spus Vasile. Nina rămase fără cuvinte pentru o clipă. S-a uitat la Ecaterina, care stătea lângă ea, cu capul plecat. Blugii vechi și o bluză nu-i ascundeau silueta subțire. Genele lungi îi aruncau o umbră pe față. Da, desigur, a spus Nina în grabă, adunându-se. Și-a deschis poșeta, a numărat nota de plată și i-a dat banii lui Vasile. Ia-o. Bărbatul a pus banii în buzunar și s-a întors către fiica sa. Pe scurt, mănâncă cu mătușa asta și fă cum spune ea. Înțelegi? Mârâi el. Am înțeles. Ecaterina a răspuns încet. Uimită de comportamentul tatălui fetei, Nina a așteptat ca fata să-și pună pantofii și au părăsit apartamentul împreună. Femeia a chemat un taxi și, când a sosit mașina,
A așezat-o pe fată pe bancheta din spate și s-a așezat lângă ea. Oh, te-am așteptat. Te-am visat, uitându-mă doar de pe margine. Nu ai venit și am vrut să te îmbrățișez. Nina s-a uitat surprinsă la Ecaterina. Cât de emoționantă și naivă era această fată slabă în comparație cu Sonia ei. Ea i-a amintit Ninei de ea în tinerețe. Și eu te-am visat, a răspuns Nina, luând-o de mână pe Ecaterina. Spune-mi, dacă testul confirmă că ești mama mea, ce se va întâmpla în continuare? A întrebat Ecaterina. Nu știu încă, dragă. Doar tu crezi că totul va fi bine. Ea a mângâiat degetele subțiri ale Ecaterinei. În laborator, Nina și Ecaterina au trecut testele. Dându-și seama că va trebui să aștepte 2 săptămâni întregi, femeia i-a cerut Ecaterinei să aștepte pe coridor și a bătut la ușa medicului șef al clinicii. Doctorul i-a permis să intre. Și Nina a povestit despre tot ce s-a întâmplat după ce ea și soțul ei au aflat că Sonia nu era a lor. Știi, nu am avut nicio îndoială că vei putea să-ți găsești fiica fără toate testele, a spus doctorul după ce a ascultat-o pe femeie. De ce? Ai un instinct matern foarte puternic. Am întâlnit diferite cazuri în practica mea. Și știu sigur că instinctul matern nu apare așa. Nu apare pur și simplu pentru că o femeie a născut. Instinctul matern fie există, fie pur și simplu nu poate fi, a spus medicul. Și ce să faci acum? A întrebat Nina. Trebuie să aștepți testul și totul este în mâinile tale. Cu toate acestea, cred că vei reuși. Mulțumesc. Putem accelera cumva procesul, să obținem rezultatele testelor mai devreme? A întrebat Nina. Din păcate, nu. Există anumite reglementări pe care le respectăm. Aș fi fericit să ajut, dar nu pot. Mulțumesc. Ați făcut atât de multe pentru noi. Nina i-a mulțumit doctorului și a părăsit biroul. Ieșind afară, Ecaterina s-a oprit. Vrei să mă iei înapoi acum? Ea a întrebat-o pe Nina. De fapt, le-am promis părinților tăi, a răspuns femeia, uitându-se la Ecaterina. Știi ce? Au mers să ne viziteze. Ai un telefon, mamă. Te voi suna și te voi avertiza că totul este în regulă cu tine. Nu-și va face griji, nu-ți face griji, a răspuns Ecaterina cu tristețe, iar Ninei i-a părut atât de rău pentru fată, încât inima i s-a încleștat în piept. Pe drum, Nina și Ecaterina au mers la o cofetărie. Am cumpărat o prăjitură și ne-am grăbit fericiți acasă. Îți voi prezenta Sonia. Cu siguranță veți fi prieteni, a spus Nina, ținând-o de mână pe Ecaterina. Este o fată minunată. Și soțul tău? Boris? E și bine, îți va plăcea. Când Nina a deschis ușa apartamentului cu cheia, Sonia a ieșit în întâmpinarea ei. S-a uitat la colegul ei cu interes, ghicind că mama ei a găsit fata pe care o căuta. Faceți cunoștință cu Sonia. Aceasta este Ecaterina, a spus Nina. Bună ziua! Sonia i-a întins mâna fetei și ea i-a întins mâna la rândul său. Deci, Sonia, du-o pe Ecaterina în camera ta. Arată-i, asta e tot ce avem aici, a poruncit Nina. Și mă duc la bucătărie să gătesc cina. Astăzi Nina a vrut să gătească ceva foarte special, astfel încât prima zi în casa lor să fie amintită de Ecaterina ca fiind plăcută și veselă. Femeia a deschis frigiderul și i-a evaluat capacitățile. Scoțând puiul, a decis să-și gătească felul de mâncare pe care ea și Boris l-au iubit atât de mult. Spera cu adevărat că și Ecaterinei îi va plăcea puiul prăjit. Nina avea aproape totul pregătit când Boris s-a întors de la serviciu. Bărbatul și-a plesnit soția pe obraz, și-a mișcat nasul, ghicind ce era la cină astăzi și a auzit brusc voci din camera fiicei sale. Sonia nu este singură? A venit Stiopa în vizită? A întrebat bărbatul. Nu, Boris. Ecaterina este oaspetele nostru, a răspuns Nina cu un zâmbet misterios. Cine? Soțul ei nu a înțeles. Ecaterina, fiica noastră adevărată. Nu am văzut încă rezultatele testului de rudenie, dar sunt sigur că sunt. Venit. Și de ce ai adus-o la noi acasă, unde sunt părinții ei? Ascultă-mă. Nina s-a așezat vis-a-vis și i-a spus lui Boris tot ce știa despre Ecaterina. Cu cât Boris a învățat mai multe de la soția sa, cu atât s-a încruntat mai mult. Bărbatul și-a imaginat foarte clar mediul în care a crescut Ecaterina. Dacă această fată este cu adevărat fiica noastră, este înfricoșător să ne imaginăm cum a fost pentru ea să trăiască cu acești bețivi și proscriși, a spus el când Nina și-a terminat povestea. Și despre ce îți spun, Boris? Trebuie să o luăm de la acești oameni groaznici.
a exclamat Nina, bucuroasă că soțul ei a susținut-o pentru prima dată după mult timp. Nici măcar nu-mi pot imagina ce simte acolo. În orice caz, trebuie să așteptați un test ADN. Apoi ne vom gândi ce să facem în continuare. A fost de acord soțul. I-a spus soțului ei totul, ascunzând doar faptul că Vasile a cerut 10.000 de ruble pentru Ecaterina. I-a fost rușine să recunoască că pentru a o lua pe fată pentru o vreme, și-a plătit părinții. A fost dificil să o pui în capul unei persoane normale. Cina a avut loc într-o atmosferă prietenoasă și confortabilă. Sonia vorbea tot timpul. Imaginați-vă, Ecaterina nu știe deloc să joace cărți. Ea joacă chiar mai rău decât tatăl ei. Am făcut-o de râs de 5 ori, a spus Sonia, râzând. Un talent dubios, Sonia. Întotdeauna v-am spus asta. Jocurile de noroc nu sunt un lucru bun pentru o fată. Haide, a răspuns Sonia veselă, punându-și o bucată de carne de pui în gură. Va trebui să o învăț pe Ecaterina. Îl vom bate pe tata împreună. Nu mi-au plăcut niciodată cărțile. Puțin jenată, răspunse Ecaterina. Tatăl meu se adună adesea în bucătării cu prietenii. Beau, fumează și joacă jocuri de noroc. Nina și Boris s-au uitat unul la celălalt. Ecaterina, părinții tăi au fost întotdeauna așa? Adică, ai băut alcool? Bărbatul l-a întrebat cu precauție. Când am mers la grădiniță, totul a fost în regulă. Ecaterina ridică din umeri. Tata lucra la o fabrică, mama lucra într-un magazin ca vânzător. Am avut și o bunică, mama mamei mele. Și apoi, cumva, totul s-a schimbat dramatic. Ecaterina a tresărit și a clipit repede, de parcă ar fi încercat să-și stăpânească lacrimile. Observând acest lucru, Nina și-a pus palma pe braț pentru a o susține. Mamă, dacă testul ADN confirmă că Ecaterina este fiica ta și a tatălui, o vom duce la noi? A întrebat Sonia. Boris s-a uitat la ea și s-a uitat la fiica sa cu severitate. Se părea că Sonia o plăcea foarte mult pe Ecaterina, iar toată această situație cu aspectul ei îi face plăcere fiicei sale. Entuziasmul pur și simplu a țâșnit din ea. Cu siguranță o vom lua, a răspuns Nina zâmbind. Se pare că vom deveni surori? Mă întreb care dintre noi este mai în vârstă și cine este mai tânăr? La urma urmei, ne-am născut în aceeași zi. Ei bine, totul este simplu aici. Ecaterina, știi când te-ai născut? Mama a spus că era puțin după miezul nopții. Dar nu știu ora exactă. Fata a răspuns. Totul ar fi așa, dar știm că ai fost schimbat. Aceasta înseamnă că Sonia s-a născut după miezul nopții, iar Ecaterina s-a născut dimineața, a concluzionat bărbatul. Grozav. Asta înseamnă că eu voi fi sora mai mare, iar Ecaterina va fi cea mai mică. Sonia a râs rău. Fetei îi plăcea foarte mult perspectiva de a-și lua sora. Încă din copilărie, le-a cerut părinților ei o soră sau un frate. Și acum Sonia nici măcar nu se gândea la înrudirea biologică. M-am bucurat că părinții mei vor avea acum 2 dintre ei. Ecaterina a fost și ea fericită. Mai presus de toate, ea a vrut să-i sune pe Nina mamă și pe Boris tată cât mai curând posibil. Oricât de mult Nina, Boris și Sonia nu au vrut să stea mai mult cu Ecaterina, seara au trebuit să o ia pe fată acasă cu soțul lor. La despărțire, Sonia și Ecaterina s-au îmbrățișat. Sună-mă oricând, soră, mi-au șoptit Ecaterina și Sonia la ureche. Cuplul a pus-o pe fată într-un taxi și a luat rămas bun. A fost foarte dureros pentru ei să se despartă de ea. Este cu adevărat minunată, tată. Urcând în apartament, Sonia l-a întrebat pe tatăl ei. Serios? O să nebunesc așteptând testul, a spus Nina cu tristețe. Și nu am nevoie de niciun test. Știu sigur că este fiica ta. Seamănă atât de mult cu tine, mamă. Pur și simplu nu observi. Tu ești cel care l-ai turnat. Nina ofta adânc. La urma urmei, femeia simțea și că Ecaterina era fiica ei biologică. Am simțit un fel de conexiune invizibilă cu ea. Și 2 săptămâni mai târziu, Nina a primit rezultatul testului. Speranțele soților erau justificate. Ecaterina s-a dovedit a fi fiica lor, care a fost înlocuită în maternitatea Soniei. Abia așteptând ca soțul ei să vină acasă de la serviciu, Nina i-a spus vestea, punând documentul pe masă. Boris, trebuie să o scoatem imediat pe Ecaterina din iadul în care trăiește, a spus Nina entuziasmată. Sunt de acord. Acum mă voi schimba și voi pleca, a fost de acord soțul. O oră mai târziu, stăteau deja la ușa apartamentului lui Vasile,
iar soțiile lui băteau la ușă. Proprietarul l-a deschis. Nu era treaz, ceea ce, totuși, Nina nu a fost deloc surprinsă. Ah, ești tu. De ce ați venit? Vasile i-a salutat politicos. A venit un test ADN. S-a dovedit că eram părinții Ecaterinei. Împinându-le pe bărbat deoparte, Boris a intrat pe hol și a tresărit imediat, simțind mirosul neplăcut al unei băuturi lungi. Ce fel de test? Ce dorești? Întrebă proprietarul indignat. Ai uitat? V-am explicat că fetele noastre au fost înlocuite maternitate la naștere, iar acum avem confirmarea că Ecaterina este propria noastră fiică. Și acum ce? Vasile și-a sprijinit mâna păroasă pe perete, nepermițând cuplului să meargă mai departe de hol. Vrem să o luăm. Fiica noastră ar trebui să locuiască cu noi. Caută. Și cine ne va compensa pentru costuri? Ce alte cheltuieli? Soții nu au înțeles. Cine ne va plăti pentru hrănirea copilului tău timp de 14 ani? I-am cumpărat haine. Nu sunt o fundație caritabilă pentru ca tu să hrănești copii găsiți ani de zile și apoi să-i dai degeaba. Boris și Nina au rămas fără cuvinte. Vasile le-a cerut bani pentru Ecaterina. Pur și simplu nu se potrivea în capul meu. Ce vrei? Extorcarea, dorința de a lovi un bărbat în față, a întrebat Boris. 1.000.000. El a răspuns nerușinat. 1.000.000? Dar nu avem astfel de bani. Nina ridică mâinile, lovită de obrăznicea lui Vasile. Fără bani, fără fată, pleacă, a spus proprietarul apartamentului și l-a împins pe Boris în piept. Ești complet nebun? Vinzi un copil. Este ilegal. Nina și Boris nu au avut de ales decât să părăsească apartamentul. Au părăsit intrarea într-o stare de descurajare. În drum spre casă, toată lumea s-a gândit ce să facă în continuare. Nina avea dureri mari. Nu se aștepta la un comportament atât de nerușinat și nerușinat din partea părinților Ecaterinei. La cină a avut loc un consiliu de familie. Sonia a fost și ea supărată când a aflat cum stătea încă vizita părinților ei la casa în care stătea Ecaterina, pe care fata o considera deja sora ei mai mică. Trebuie să apelați la un avocat. Noi înșine nu putem întocmi în mod competent toate documentele și să intentăm un proces în instanță. Dar este atât de lung. Ce, Ecaterina, în tot acest timp să trăiești cu acești ciudați morali și alcoolici? Nu există altă cale de ieșire. Nina, totul trebuie făcut conform legii. Prin urmare, voi chema un avocat mâine. Și dacă acești părinți ai Ecaterinei vor să facă totul conform legii și să mă ia? Nu-ți fie frică, fiică. Vom rezolva și această problemă. Trebuie doar să te gândești la toate. În acea noapte, toată lumea s-a învârtit și s-a întors, incapabilă să doarmă. Boris se gândi, gândindu-se la conversația cu avocatul. Nina era îngrijorată pentru Ecaterina, care nu putea fi dusă acasă din condiții groaznice. Sonia s-a gândit la fată, pe care o considera deja sora ei mai mică. Și mi-am dorit foarte mult să o văd din nou. Dimineața, Sonia a sunat-o pe Ecaterina și i-a spus că părinții ei merg în instanță pentru ca Ecaterina să se poată muta legal să locuiască cu ei. Fata era fericită, dar în același timp s-a supărat când și-a dat seama că acest lucru nu se va întâmpla prea curând. Vreau atât de mult să te văd, Sonia. Deci, haide, care este problema? A răspuns Sonia. Tatăl nu mă lasă să ies din casă, nici măcar la școală. Ecaterina a răspuns tristă, temându-se că voi fugi. Desigur, a cerut 1.000.000 de ruble de la părinții mei pentru tine, a spus Sonia. Știi ce? Voi veni și eu la tine. Să zicem că sunt colegul tău de clasă. Am venit să văd cum te descurci. Bine, se bucură Ecaterina. Dar în acea zi Sonia nu a reușit să scape și să o vadă pe Ecaterina. Au fost multe clase suplimentare la școală înainte de a promova examenele. Fata s-a întors acasă seara târziu. Dar a doua zi, ea a mers într-o zonă îndepărtată a orașului. Urcând la etajul 3, Sonia se temea puțin de părinții Ecaterinei. Cine ești? Întrebă Vasile, deschizând ușa. Studiez cu Ecaterina. A venit să aducă o sarcină. Profesorul l-a spus să-l dau mai departe. Uitându-se cu îndrăzneală în ochi, a spus Sonia. Intră, este în cameră. Sonia s-a grăbit în direcția indicată de Vasile. Ecaterina a salutat-o fericită, iar fetele s-au îmbrățișat. Sonia s-a dus la fereastră și a evaluat înălțimea. Nu pot ieși pe fereastră cu tine. Poate ar trebui să te rog doar să mergi la plimbare și vom merge la noi?
Dacă nu funcționează, tatăl meu nu va fi de acord. Stai, îi voi trimite un mesaj mamei mele acum. Voi scrie că sunt cu tine ca să nu-ți faci gris. Câteva minute mai târziu, stând la ușă, Sonia se pregătea să vorbească cu părinții Ecaterinei ca să-și lase fiica să meargă la plimbare cel puțin în curte. Nu avea un plan clar. Fata spera că o vor întâlni doar la jumătatea drumului. Vasile și soția lui beau în bucătărie. Ce? Bărbatul a întrebat când a văzut-o pe Sonia. Scuzați-mă, dar am vrut să te rog să ieși cu Ecaterina la o plimbare. Vremea este bună și, în general. Puțin speriată de părinții ei băutori, Ecaterina i-a spus Soniei. Nu are nimic de făcut acolo, a răspuns Vasile nepoliticos, turnându-se pe el și pe soția sa în pahare. Deși este timpul să mergem acasă. Ei bine, te rog, ești atât de amabil. Bun. Sonia a încercat să cucerească fortăreața inexpugnabilă cu lingușire. Bărbatul a întins sticla în fața lui, observând cu supărare că era goală, apoi și-a întors privirea spre fată. Ai bani? A întrebat el. Doar 100 de ruble. Nu prea multe, mormăi Vasile. Vasile, nu mai bei? Soția lui s-a încruntat. Sonia s-a uitat în jur. Ce haos era în această bucătărie! Fata nu văzuse niciodată oameni trăind în atâta sărăcie și murdărie. Pe pervaz, Sonia a observat un pachet de cărți de joc. Și dintr-o dată i-a venit o idee. Să jucăm cărți. Dacă câștig, ne lași pe Ecaterina și pe mine să ieșim la plimbare. Și dacă câștigi, îți voi transfera bani de pe cardul meu. Cât vei transfera? Întrebă Vasile, jucându-se cu obrații. 1000. Observând că peștele a mușcat momeala, Sonia a spus încrezătoare, deși știa că nu erau astfel de bani pe cardul ei. Haide! A fost de acord bărbatul și a luat un pachet de cărți de pe pervaz. Poți deja să transferi bani, îți fac 1 sau 2. A amestecat cărțile și a distribuit, așa cum era de așteptat, suma potrivită pentru el și Sonia. Cu coada ochiului, fata a observat că Ecaterina se apleca afară din cameră și se uita în liniște la ce se întâmplă. Închide ușa bucătăriei. Du-te și îmbracă-te. Acum o să o bat pe fetița asta și tu să mergi la magazin. Femeia a ieșit, iar Sonia și Vasile au rămas singuri în bucătărie. Sonia a câștigat la cărți și l-a înfuriat foarte mult pe tatăl Ecaterinei. A trântit cu pumnul pe masă și a spus, dă-mi mai mult, o voi câștiga înapoi. Sonia nu s-a certat și a împărțit cărțile, dar acest joc s-a încheiat cu victoria ei. Mai mult, a ordonat Vasile, aprinzând o țigară. Dar te-am câștigat deja de 2 ori. Am avut o înțelegere. Sonia s-a indignat, dar Vasile s-a uitat la ea cu o privire atât de mare încât nu a mai îndrăznit să se certe cu el. Jucau de o oră bună și de fiecare dată Sonia câștiga. Vasile era teribil de furios, fumând o țigară una după alta, apoi a devenit complet distras, a sărit în sus și, aplecându-se asupra Soniei, a șuierat. Unde te-au învățat să trișezi sau să trișezi așa, tânăr gunoi? Joc corect, a spus fata, tremurând de frică. Câștig întotdeauna. Și acum îți scot picioarele și brațele, astfel încât să nu fii obișnuit să înșeli adulții. Vasile și-a ridicat pumnul deasupra capului Soniei, iar ea s-a micșorat într-o minge de frică. Dar în acel moment ușa s-a deschis și Nina a intrat în bucătărie, însoțită de Boris și de câțiva oameni. Nu-mi atinge fiica! A strigat femeia cu voce tare. Mamă, ți-am spus, acolo joacă cărți. S-a auzit vocea Ecaterinei. Împinând grupul de oameni înainte, ofițerul de poliție districtual a ieșit. Vasile l-a văzut pe polițist și a coborât mâna, pe care a ridicat-o peste Sonia pentru a o lovi și a luat o poziție amenințătoare. Calmează-te, Vasile. Acum vei veni cu mine și apoi vei pune lucrurile în ordine acasă. Care este problema? Nu plec nicăieri. Vei merge ca un drag. M-am săturat deja să accept afirmații despre comportamentul tău de la vecini. Și vei învinge și o fată minoră aici. Toată lumea a văzut-o. Nu poți scăpa. Sunt destui martori. Polițistul l-a luat pe Vasile, iar Nina le-a îmbrățișat pe fete. E bine că ai scris un mesaj, Sonia. Tatăl meu și cu mine eram doar în autoritățile de tutelă. Ne-au povestit despre condițiile în care trăiește Ecaterina. Din adevărul maternității. Și după mesajul tău, am simțit că trebuie să mă grăbesc și le-am spus angajaților despre asta. Sincer să fiu, mi-a fost frică. Dar Ecaterina trebuia să fie salvată de acești monștri.
Era ca și cum ar fi închis-o în închisoare. Și mi-a fost frică pentru Sonia. Știu de ce este capabil tatăl meu. Veniți la mine, fetele mele. Nina și-a îmbrățișat fiicele și au părăsit casa împreună cu Boris, lăsându-i pe ofițerii de tutelă să se ocupe de soția lui Vasile. Un caz de familie neobișnuit a durat o lună întreagă în instanță. La început, s-a dovedit că părinții Ecaterinei erau părinții Soniei, iar Nina și Boris, dimpotrivă, erau părinții Ecaterinei. Apoi autoritățile de tutelă s-au implicat și au depus documente în instanță pentru a-i priva pe Vasile și pe soția sa de drepturile părintești asupra Soniei. Și abia după toată această birocrație, soțiile și fetele au răsuflat ușurate. Acum sunt o singură familie. Avocatul, la care Boris a apelat pentru ajutor, i-a convins pe soț să depună un proces împotriva maternității și să-l dea în judecată pentru despăgubiri pentru prejudiciile morale cauzate părinților și fetelor ca urmare a înlocuirii copiilor. Dar părinții fetelor au refuzat. Au fost fericiți, pentru că acum au 2 fiice minunate. Și cum rămâne cu banii? Iubirea și pacea în familie nu depind de ele. Acest lucru a fost decis de toți membrii familiei numeroase.